vremea lor, bătrânul Moș Crăciun. Tot moș era și-n vremea lor, bătrânul Moș Crăciun. E sărbătoare și e joc în casa ta acum, dar sunt bordeie fără foc și mâine-i Moș ajung. Dar sunt bordeie fără foc și mâine-i Moș ajung. Și acum te las, fii sănătos și vesel de Crăciun. Dar nu uita, când ești voios, române, să fii bun. Dar nu uita, când ești voios, creștine, să fii bun. Creștine. Sărbători fericite! Hai să declarăm deschise sărbătorile de iarnă, da? Să le declarăm și acum, aplauze furtunoase, moșule! Vremurile fiind fapte, să trecem la fapte, copiii nu mai au răbdare. Ia să... Oh, mi s-a mutat tronul între timp. Dragii mei, o să vă stric, sau dragele mele, că o să veniți cu copiii la mine. Ia să vedem, ați reușit să-l deschideți? Da. Ia să văd cu cine încep, cu un băiat sau cu o fetiță. Imediat ajung aici să văd. George Dumitrașcu. Așteptăm părinții. Da? Atunci îl las la dumneavoastră. Așteptăm părinții cu copilul. Da, să este facem aici, o fotografie da? aici cu Moș Sigur că Crăciun. da.